Ce au păsările diferite de noi? Noi ce nu putem face? Noi nu putem zbura, așa? Noi zburăm? Da sau nu? Nu zburăm, pentru că noi nu avem Aripi. aripi. Invers. Noi nu avem aripi. Haideți să vedem noi ce avem aici. Mâine la spate. Și rămâne cu mâine la spate. Bine? O să arunc aici niște imagini. Uite. Unde? Să vedem. Ce asta? Pui. Pui de ce? E câine? Nu. Pui. Mâncărică. Ce asta? Una din păsările călătoare. Cum se numește? Oare ce pasăre e asta? Nu știți? Îi pui de rândunică. Asta e rândunica. Rândunica vine primăvara înapoi în țara noastră. Bun. Ăsta ce-i? Ce asta? Vulpe! Vulpea zboară? Nu zboară, așa-i? Asta ce? Ce asta? Pește la tine la masă. Rață? Sigur. Nu-i gâscă. E gâscă? Da, așa-i? Zboară gâsca. De ce? Nu zboară gâsca. De ce nu zboară? Are aripi, bravo! Gâsca zboară pentru că are aripi. Are aripi. Bun! Mai departe. Ce asta? Opa, aici o altă animale frumoasă. Ce avem în țările calde? Cum se numește? Ciocul mare. Care duce copii. Cum se numește? Barză. Nu știți barza? Barză. Nu barză. Barză. Bun, mai departe. Oare pasărea asta mică și frumoasă ce este? E un turturea. Turturică, da? Și ea ștită din țările calde. Turturică. Mai departe. Oare animalul ăsta zboară? Și ce? Nu! Deci nu până zboară, așa? De ce nu zboară? N-are aripi, bravo! Bine. Care pasăre cântă toată vara, de dimineață până seara? În pădure, la țară, când mergeți la țară, la bunici. Cucul. Da? Deci încă o pasăre care vine în țările calde este cucul. Da, bun. Perfect. Mai departe. Ce asta? Găină. Găină, nu cocoș. Nu cocoș, găină. Cocoșul e cel mai mare. Găină. Zboară găină. Dar zboară ca și barza? Nu de barza. De ce? Găină n-are aripi. Are găină aripi. Să n-are. Dar zboară? Zboară, dar mai puțin decât barza sau decât rândunica. Pentru că locuiește la casa omului. Este un animal domestic, da? Bun, să vedem oare animalul ăsta mare, feroce. Oare ce este? Un urs. Eu cred că zboară ursul. Zboară? Nu are aripi, bun! Are mâini? Bine. Bun. Ce vă rog eu să faceți? Din toate imaginile astea, vă face pe voi în două grupe. Voi două, și voi trei. Haideți, hai mai aproape trei.
Așa. Bun. Și vom face imaginile astea. Uite că ai 7. De ce ai stricat puiul? Să alegeți, din aceste imagini, Uite-te la Alex, ce frumos pe care să faceți o comparație între păsări și animale. Da? Adică între cele care zboară și cele care nu ce? Care nu zboară. Bun. Le împărțiți în două grupe, da? Imaginile astea. Care sunt păsări și care sunt animale. Bine? Haideți să vedem. Să vedem. Cum nu aleg? Trebuie să aleg. Care sunt păsări de aici? Care sunt păsări? Pune-le într-o... Aici. În partea asta pui păsări. Ia păsări de partea asta. Care sunt păsări? Așa, bun. Tu acum, care din imaginea asta este pasăre? Bun, pune aici. Aceste animale ce sunt? Un porc și un urș. Zboară porcul. Nu zboară, deci astea sunt animale, da? Bun. Ce animal este porcul? La casa omului sau în pădure? În pădure. În pădure? Porcul. Porcul stă la casa omului. Este un animal domestic, da? Dar ursul. Ce animal? Da? Deci, bravo! Deci, ursul e animal sălbatic. Bravo. Sălbatic. Spune sălbatic. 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 Bun. Bravo. Cealaltă grupă. Da, astea nu numai noi trei. Așa. Care din astea păsări? Dă-ți mai mare. Mai apasă pe margine. Bun. Alta. Spune tu. Altă imagine. Care-i pasăre de aici? Am două. Hai să uităm. Care mai pasăre de aici? Eu nu știu. Nu știu. Asta. Ce e asta? Ce se mai vede? Gâscă. Bun. Ilu. Pasăre sau animal? Nu. Dar e animal sau pasăre? Lup, da? Bun. Zboară lupul. Nu zboară, deci e animal, da? Ce animal e lupul? Este sau sălbatic? Sălbatic, bravo! Bun, mai departe. Care-i pasăre de aici? Din asta trei? Asta. Pentru că are... Ce are? Are! Bun! Hai departe. Găina. Ce este? Animal domestic sau sălbatic? Nu ce? Da? Bun. Dar vulpea. Ce este? Pasăre sau animal? Da, și vulpea e pasăre? Zboară? De am ce? Animal. Domestic sau sălbatic? Vulpea domestic? Este animal sălbatic. Ce trebuie să știți voi de aici, cu vulpea și cu găina? Vulpea este... Fii atent. Nu e curios. Fii atent. Vulpea este animal sălbatic. Găina este o pasăre domestică. Vulpea, care este sălbatică, vine în casele oamenilor, în curțile oamenilor și mănâncă... Ce mănâncă? Găini, da? Deci să fiți foarte atenți, că nu pare cumva să vină vulpea să vă fure găinile, da? Sau...
N-ai? Nu. Eu încă ce? Tu ai cățel? Ce este prin animal sau pasăre? Animal. Animal. De ce? Pentru că... Este casa omului. Și ce animal domestic sau sălbatic? Câine. Domestic. Uite, lupul seamănă cu câinele. Nu. Cum nu? Seamănă cu câinele, așa? Numai că este animal? Lupul. Feroce. Feroce. Sălbatic. Nu este animal sălbatic. Este ca și un câine, doar că sălbatic, da? Nu stă în casa omului. Ne-am mâncat de zi, da? Dar eu am avut un câine. Da, și eu am un câine acasă. Am avut 6 câini acasă. Toate eu cu doar unul. Bun, acum știm care e diferența dintre animale și păsări? Care? Ce fac animalele? Pot zbura animalele sau nu? Păsările zboară? Da. De ce? Că astea zboară. Apiri, au apiri. Au aripi, da? Eu pot zbura, de exemplu. Nu. De ce? Că n-ai aripi. N-am aripi, așa ai? Da. Pentru că știu pasăre. Da, bun. Să vedem. Acum că am înțeles, vom duce mai departe. Am să vă o bagă aici, da. Bun, perfect. Voi stați aici. Voi mai aveți de făcut, ați terminat? Da, mă fac cele. Da, am înțeles. Facem semicel. Da. Haideți să facem semicel, haideți să spuneți că unele le ia